O să vă zic o întâmplare tristă în mod normal, doar că se întâmpla în satul în care am crescut, în Todereni, județul Botoșani. Bunicul meu a murit, Dumnezeu să-l odihnească, și la 6 luni de zile bunicul meu a făcut o pomană. Da? O chestie tristă în mod normal. Babele au făcut și la 3 luni, nu mai aveau răbdare. A fost un fel de trailer, a fost un fel de, uite sandule ce o să facem peste încă 6. Dar nu bem tot acum. Ca să înțelegeți de unde vin eu și cât s-a băut la pomana bunicului meu, bunica mea a cumpărat pentru pomana asta 10 litri de vin alb, 10 litri de vin roșu, 6 baxuri de suc, vișinată, 14 sticle de vodcă și o șampanie. 2 ore a ținut pomană. La final au rămas 6 baxuri de suc. Vorbesc foarte serios. Nu că nu s-au atins de suc. Când apărea o sticlă de suc în cadru, o babă a băut primul ei pahar de cola, a crezut că e apă cu doliu. Da. A fost genial. Și altă babă, ca să înțelegeți mediul ăla și ca să înțelegeți cam cum am fost crescut eu în timpul unei pomeni, da? Încă o dată zic, o chestie tristă. O babă țapănă mi-a zis o glumă genială. S-a uitat la mine, eu fumam o țigară, că eram stresat, trebuia să plec la București, și s-a uitat la mine și a zis, copchile, te văd că fumezi. Și eu, acum vreo 40 de ani, am fumat într-o seară 3 țigări și am băut 2 litri jumătate de țuică. Mi-a fost un rău a doua zi. De atunci n-am mai pus țigară în gură, băi, copchile. Îți recomand la fel. Nimic nu trebuie să te doboare. Ascultați-mă, e foarte important. Faptul că m-am însurat, foarte mulți bărbați se tem de însurătoare, ca de o corvoadă, ca de o închisoare. Nu e chiar așa. Căsătoria te călește, nu mă mai tem de nimic în afară de nevastă mea. Înainte mă temeam de căcaturi, șerpi, hai să, șerpi. Uite, așa merg prin viață. Dați! Ce se poate întâmpla, prieteni? Cad stânci pe Valea Oltului, să cadă! Nimic mai puternică decât frica de nevastă, nu există nimic pe lumea asta. Culmea că la starea civilă nimeni nu-ți dă un hint așa din ochi sau... Bine, eu când m-am însurat ofițer de stare civilă era o femeie, a turuit textul, deci n-am știut ce s-a întâmplat. Da! Eram cu un prieten, ce am făcut, mă? Te-ai însurat? Cum? Am crezut că țipă la mine, am zis, da, de reflex. Dar am fost la un prieten la starea lui civilă și ofițer de stare civilă era un bărbat. Parcă îi dădea timp. Și se uita numai în ochii lui, era așa. Subsemnatul. Vrei. Winter is coming, crede-mă.